Ăsta sunt eu la aproape un an, vesel și plin de bucurie. În jurul vârstei de 8 ani, începusem deja să am probleme cu greutatea. În perioada adolescenței, arătam bine, cu toate că mă consideram gras. Dar de la 25 de ani, am devenit supraponderal și ulterior obez până în ziua de azi. De-a lungul timpului, am avut nenumărate momente când am încercat să slăbesc și nu am reușit să scad sub 100 de kilograme. Am crezut că e un lucru imposibil pentru mine și renunțasem să mai încerc. Îmi amintesc că nu-mi plăcea de mine cum arăt, iar pe lângă aspectul neplăcut, respiram greu, mă mișcam greu, împreună cu viciul meu fumatul, oboseam și repede. Mă simțeam etichetat și judecat, chiar dacă încercam să mă conving de faptul că nu-mi pasă de ce spun alții despre mine. Tot eram afectat. Kilogramele mele în plus au avut și un impact psihologic. Eram dezamăgit că nu pot slăbi și asta a contribuit la scăderea stinei mele de sine. Tot ce urmează să vă spun nu e o metodă nouă sau revoluționară, dar reprezintă lucruri importante pentru mine care m-au ajutat din momentul în care am început să le conștientizez. Nu zic că nu ai putea să slăbești de unul singur, dar având în vedere faptul că suntem ființe sociale, colaborarea cu cineva care are același scop ca și tine te poate ajuta foarte mult. Stabilește acest obiectiv împreună cu cineva apropiat cu care să te susții. Dacă aveți amândoi aceeași problemă și amândoi aveți obiectivul de a slăbi, atunci va fi mai ușor pentru amândoi decât să o faci pe cont propriu. De exemplu, ar fi trebuit să-mi pregătesc separat mâncarea față de restul familiei, dacă aș fi vrut să merg pe cont propriu, și asta ar fi fost o provocare mare, având în vedere faptul că nu sunt bucătarul casei. Dacă nu găteam eu, atunci ar fi trebuit să-mi adaptez cumva caloriile la mâncările la care aveam acces. De fiecare dată când am încercat de unul singur să slăbesc, de fiecare dată am eșuat și am crezut în tot acest timp că nu voi reuși niciodată. Folosește un calculator BMI, Body Mass Index, și verifică dacă te afli într-o zonă de supraponderal sau obezitate. Dacă indicatorul e pe roșu și tu te consideri ok, e foarte posibil să te afli într-o capcană mentală. Eu am știut tot timpul problema mea cu greutatea. Capcana mea mentală consta în faptul că nu mă consideram suficient de ambițios să trec sub pragul psihologic de 100 de kg. Dar m-am înșelat, se pare. De mai bine de un deceniu, am crezut că nu voi reuși să slăbesc, în ciuda faptului că în jurul meu avea mulți oameni care reușeau. În mintea mea era, oricine altcineva poate, numai eu nu pot. Era mai ușor să caut scuze și explicații pentru eșecul meu. Nu am suficientă ambiție, nu sunt suficient de motivat. Este prea greu pentru mine. Sunt prea pofticios. O să-mi fie foarte foame și nu voi reuși să mă abțin să nu mănânc. Mă va durea burta, voi deveni foarte nervos. Soția mea venea cu tot felul de recompense care să mă determine să slăbesc. Dar datorită capcanei mele mentale, în care mă aflam, puteam să primesc orice. Eu mă convinsesem deja că nu voi reuși. A fost interesant să observ că și persoanele slabe au probleme cu greutatea și fac sacrificii mari să se mențină. Nu știu cum e pentru voi, dar pentru mine e mult mai greu să-mi canalizez convingerile într-o direcție pozitivă, atâta timp când gândurile mele negative au deținut controlul asupra minții mele mult timp. Și încă mă mai lupt cu ele. Depinde foarte mult direcția în care îți canalizezi credința. O poți folosi în detrimentul tău sau în favoarea ta, iar tu poți controla asta. Dacă crezi că problema greutății provine dintr-o problemă de sănătate fizică sau mentală, atunci cel mai indicat ar fi să consulți un medic. Eu am apelat la mai mulți psihologi și am încercat să adun cât mai multe informații care să mă ajute. Încă nu am reușit să am un terapeut personal, dar discuțiile cu ei
m-a ajutat să mă dezvolt și să mă înțeleg mai bine și le sunt recunoscător pentru asta. Fă-ți un plan culinar împreună cu un nutriționist dacă ai posibilitatea. Dacă nu, poți găsi foarte multe rețete și recomandări pe internet, cu explicații despre toți nutrienții de care corpul tău are nevoie. Eu am folosit postul intermitent, 2 mese principale pe zi, la ora 12 și la ora 18 seara și o gustare între ele. Ce nu a funcționat la mine a fost să încerc să-mi adaptez mesele la un anumit nivel caloric. Încercam să nu mănânc pâine, spre exemplu, ca să pot mânca o bucată de ciocolată și să rămân sub nivelul caloric pentru a putea continua procesul de slăbire. A funcționat pe termen scurt, dar venise cu câteva dezavantaje. Nu doar că mâncam prea puțini nutrienți necesari corpului meu, dar și efectele dulciurilor creștea senzația de foame și de stres. Altădată slăbisem 10 kg în 3 săptămâni, doar mâncând carne, ouă și măsline. A fost, cred că, cel mai mare șoc pe care l-am dat organismului meu. De aceea, cred că e foarte important să consulți un nutriționist. Pe mine m-a ajutat Florin Săcăreanu, o să las un link în descriere dacă vrei să-l contactezi. Totuși, dacă alegi să faci o cercetare singur pe net, verifică-ți concluzia la care ai ajuns cu cel puțin alte 3-4 surse. Trebuie să te împrietenești cu reacțiile adverse, ca să le zic așa, cum ar fi foamea sau pofta de dulce. Pentru mine, postul intermitent a fost cea mai bună soluție, deoarece mesele principale mâncam pe săturate. Eu fiind obișnuit să mă ridic setul de la masă, iar asta m-a ajutat să rămân motivat. Dimineața eu nu mănânc deloc, beau apă, ceai sau cafea, pentru a diminua starea de foame, iar faptul că la prânz voi mânca bine, mă ajută să-mi stăpânesc pofta de mâncare. Eu sunt un gurman de când mă știu și mi-a fost incredibil de greu să mă abțin de la dulciuri mai ales. Primele săptămâni mi-au fost incredibil de grele, dar împreună cu soția mea, meniul strict și ambiția să nu mă abat de la el, organismul meu s-a obișnuit și încet, încet, poftele au scăzut în intensitate. Foamea nu am putut să o evit, din păcate, cu toate astea am folosit-o ca pe un aliat. Dacă mi-e foame, înseamnă că sunt pe drumul cel bun, înseamnă că slăbesc și voi reuși să-mi ating obiectivul. Fă-ți un plan de exerciții, chiar dacă exercițiile reprezintă, din câte am înțeles, doar 30% din procesul de slăbire, acestea sunt foarte importante pentru sănătatea fizică și mentală. Pe mine m-a ajutat să mă mențin motivat și mi-a dat de fiecare dată o stare de împlinire. Când m-am apucat de sală prima oară, făceam așa aici, sparcam mușchi. Acum nu mai am nevoie. Super! Faptul că mă filmez și știu că o să public treaba asta, mă motivează și mai tare să duc până la sfârșit. Cu toate astea, făceam exerciții cam de 2 ori pe săptămână și nu eram de fiecare dată motivat. Amânam și îmi căutam scuze să pot sări peste încă o zi de exerciții. După vreo 3 luni, am început să observ cum corpul meu începe să se modeleze. Burta scăzuse, brațele se îngrășaseră ușor, abdomenul prinsese contur și așa a început să-mi placă de cum arăt, iar asta m-a motivat și mai tare ca să lucrez și mai intens. Trebuie să realizezi faptul că efectele nu se văd imediat. Pentru asta ai nevoie de timp. Dacă respecti cu strictețe planul, e posibil să fii uimit de cât de repede se poate adapta și modela corpul tău. Totuși, dacă te mai abați de la plan ca și mine, e posibil să dureze ceva mai mult. Dar e foarte important să te menții motivat și să nu renunți. În timp, se va transforma totul într-un nou obicei, iar greșelile vor deveni din ce în ce mai rare. Cel puțin așa a fost pentru mine.
Fii blând cu tine dacă greșești și te abazi de la plan. Realizează că e doar o mică abatere și te poți întoarce la planul tău următoarea zi. Eu când greșeam mă simțeam condamnat să greșesc și credeam că asta voi face mereu. Așa mi-am clădit o credință falsă care a persistat foarte puternic în mintea mea pentru mult timp. Dacă realizezi capcana mentală în care te afli, atunci va deveni mai ușor să o controlezi, ba chiar să te folosești de ea. Eu acum încerc să-mi ofer posibilitatea de a greși cel mult o dată pe săptămână. Dacă și tu ai probleme cu greutatea, sunt convins că și tu poți slăbi. Nu ești condamnat să suferi din cauza obezității. Mintea ta joacă cel mai important rol în treaba asta. Mintea ta te poate condamna la suferință sau te poate elibera de ea. Cred că e foarte important să conștientizezi faptul că e foarte probabil să te afli într-o capcană mentală. Trebuie doar să-ți modifici credința. Dacă eu am reușit, sunt convins că și tu vei reuși. A trecut mai bine de un an de când mama mea a decedat, iar acest eveniment a avut un puternic impact emoțional asupra mea. Ea mi-a spus că are multe regrete înainte de a muri, iar una din ele fiind lipsa grijii pentru sănătatea ei. Tu cum te vezi la bătrânețe? Acum am început să conștientizez mai puternic ca oricând faptul că această viață e singura și unica mea șansă de a trăi așa cum îmi doresc și pentru care ar trebui să fiu foarte recunoscător și să-mi pese mai mult. Așadar, m-am hotărât să fac ceva și să schimb direcția în care mă îndrept. Să pun stăpânire pe viața mea și să o transform într-o poveste de vis. Primul lucru pe care ar trebui să-l fac este să am o alimentație și un corp sănătos, fără de care viața nu ar mai putea fi trăită la maxim. Lupta mea cu greutatea nu s-a încheiat încă. Mai am de slăbit în jur de 15 kg și va trebui să mă mențin la această greutate. Nu am crezut că voi reuși să scad vreodată sub 100 de kg și cu toate astea am reușit. De un an de zile fac exerciții fizice și simt cum corpul îmi mulțumește pentru asta. Nu sunt foarte liniar, mai ratez câte un exercițiu, dar revin de fiecare dată pentru că simt că îmi face bine, nu doar fizic, ci și mental. Dacă eu am reușit să slăbesc 25 de kg, cu siguranță și tu poți face asta, dacă te afli într-o situație asemănătoare. Din păcate, eu nu pot slăbi pentru tine sau să-ți dau o rețetă minune, dar pot să te asigur că nu ești singur sau singură în această luptă. Fără să am intenția asta, în jurul meu au fost oameni care s-au simțit motivați văzând un progresul. În urma postărilor mele pe Facebook, am primit mesaje de încurajare și de mulțumire, pentru că pe unii dintre ei i-am determinat să facă ceva pentru sănătatea lor. Mă bucur teribil de mult că am avut acest impact benefic, fără să intenționez asta. În acest an, mi-am propus și alte provocări dificile pentru mine. Dacă slăbitul mi s-a părut imposibil, ceea ce urmează este de neconceput. Voi reuși? N-am idee. Dar ce știu e că voi încerca. Iar dacă voi eșua, la finalul vieții regretul va fi mai blând cu mine, pentru că știu că am încercat măcar. Așadar, dacă sunteți curioși să aflați mai multe despre provocările mele, vă rog să vă abonați. Cunoști pe cineva care se luptă cu greutatea? Atunci trimite acest material, poate îl va ajuta. Tu ești în control. Mulțumesc!